tradiție, sportivitate și rafinament. Ultimul strop de benzină de pe acest pământ va curge într-un rezervor de 911. Această afirmație aparține inginerilor de la Stuttgart și iată că s-au ținut de cuvânt. Discutăm aici despre noul 911 Carrera 4 GTS, care, deși poartă în denumirea sa noțiunea T-Hybrid, nu există niciun port de încărcare pe întreaga suprafață a caroseriei. Discutăm despre incontestabilul motor Flat Six, adică 6 cilindri așezați în linie cu o capacitate de 3,6 litri. Acest motor are în ingineria sa un turbocompresor electric și un motor electric amplasat în transmisia PDK. Dacă încă vă întrebați care este asocierea dintre un 911 și un sistem hibrid, dați-mi voie să vă ofer o explicație. Ne imaginăm că pornim o elice prin simpla apăsare a unui buton. Pentru că discutăm despre inerție, elicea va ajunge la rotație maximă după un anumit moment. Dar dacă în această ecuație intervine și un motor electric, elicea va avea de la bun început turație maximă imediat după apăsarea butonului. Exact asta se întâmplă și cu accelerația noului 911 Carrera 4 GTS. Având la bază acest principiu, sistemul T-Hybrid oferă cel mai mic timp de răspuns al pedalei de accelerație.